Salut tuturor, numele este Andrec și bine v-am regăsit la un episod pe acest canal. Astăzi ne vom juca GTA Live pe serverul Luanta România, rol pe să aveți episodul și Discordul în descriere. Deci da, sper să vă placă, nu uitați să apăsați pe butonul like, să dați un share, să vă abonați că vreau să continui. Deci da, haideți să începem. Ce vrei, băurâtule? Ce vrei, domnule? Domnule, ce vrei? Ce vrei, domnule? Să luăm aici. Azalei, tu nu ești din mașa curcubeu? Păi vrei să scot pistolul la tine aici? Hai, vala de aici. Bună ziua, doamnă. Andrei. Salut. Hai să vezi tu. Ce a să văd eu, băi, sărăciu? Da, domnule. De unde mă știți? De unde mă cunoașteți? Ah, hai sus, domnule. Da, domnule, fac o filmare pe GoPro, hai sus. Ce a să vezi tu? Băi, vrei să te iau la bătaie aici în mijlocul drumului? Hai să ne luăm la bătaie în mijlocul drumului, fraiere. O să vezi moartea cu ochii, o să vezi moartea cu ochii. Bei mai carul de... Om prost, bei carul. Ce faci, domnule? Uite asta, vorbeam cu băieții ăștia. Băi, hai să mergem pe aici, pe la... Cum pot să-ți explic eu? Pe la casa mafiei curcubeu, că de când n-am mai fost... Poate mai fi cineva, că de când a plecat bebe Moise nu prea e bine, știi ce zic? Dar ce, te-a pedat sau ce s-a întâmplat? Nu știu, din ce am auzit s-a dus într-o altă mafie, din ce am auzit. Hai, mă. Da, știu, e cam urât ce a făcut. I-a lăsat pe băieți așa, zici și tu. N-am mai întâi, ai stat cu el de vorbă, să vezi ce se întâmplă. N-am mai stat cu el de vorbă, dacă mă crezi. Da, dar nu... Cred că și-a schimbat numărul, că îmi dă indisponibil, știi? Da, așa un pic. Să oprim aici un pic la verde, chiar dacă e verde. Salut! Cred că mă cunoștea. Ia ceva. Aolo, connection rapid. Te rog, aș vrea. Te-ai revenit tu din cutremur, colegul? Da. Ok. Deci tu ia-și tu o pastelă, dacă știi ce zic. Hai că-i dau talpă un pic. Ce frumos se duce așa, X6-le ăsta. Se duce așa frumos. Schmecker. Îi dă manevră. Ia vezi, deci mi-am luat, mai bine, mi-am luat un stick aici, asta așa, să dau cu mâna, așa că îi dă la touch screen, dă la, ia-o de aici. Ia-o-s, sau Radio Oltenia, stai aici, ia stai să vezi. Ia-o-s. O, bă, nebunule. Hai că-i dă manevră, ia să vezi. 180 am, bă, ești nebun. Îi dă manevră talpă, nu glumă. Bă, las că știu cum conduci tu, nu fii... Înseamnă că credeam și eu că nu știi cum conduc, că eram și eu mai liniștit, știi ce zic? Păi, dar din ce văd aici în oglindă, suntem urmăriți de un Audi. Las că doar nu-l ia el, că doar are bani de Audi și ăsta, mafioții au bani de BMW, de Mercedes, de astea. Ăsta are Audi. Las că știu eu pe ăștia cu Audi. Îți iei șmecher în viteză, dar dacă se bagă un BMW... Salut, cred că-i fan de-al meu, mă! Salut, doamnă! Habar! Cine știi? Ia, oprește să vedem ce vrei. Toate-l... Bă, ăștia dau spargere! Da, mă, să... Da, și să ne oprim aici, mai în față. Ce-i, domnule? Domnul! Da, domnule, spuneți! Dați un pic geamul jos, ca să mă auziți mai bine. Da, și să dăm geamul jos. A, hai să plecăm. Domnul, cred că se... Așa. Cineva spre noi? Cu arme? Nu, domnule. Da, domnule, zi plăcută, mă duc la casă, mea, stați salut. Stați un pic, domnule, stați un pic. Mamă, a venit ăsta. Hai, tai-o, tai-o de aici, că... Ăla cred că are nevoie de ajutor. Păi, tâmpitule, eu n-am arme. Eu am, asta e chestia. Șefule, vreau să te ajut, dacă n-am câte șefuia ăla. De așa. Vreau și eu să vă întreb ceva, domnule. Si, domnule. Puneți. Păi cum să vă zic? Sunteți interesat în afaceri cu Pampers? Știți voi.
Ce aveți, domn Pleo, cu Pampers? Și auzi-l pe ăsta de Pampers! Ia zi-l pe ăsta, bă, ce, că să fim interesați de Pampers, bă! Dar n-am copchii la casă. Avem nevoie de oameni, mă, cine știe? Da, mă, dar doar n-am copchii la casă, știi? Dacă aveam copil, mai înțelegeam, adică am avut un copil, dar a murit. Da, și mă, like pentru moartea lui fiul lui Andrei. Dacă n-ai avut grijă de el? Păi cum, că dacă m-au răpit italienii aia, tu e în bască. Domnule, dă-i un pic, Gino, ce-am ușor. Da, din mă, Pampers, mă referam la altceva. Ce Pampers, domnule? Domnule, ascultați-mă un pic, nu se întâmplă nimic. Dacă vreți să faceți un ban frumos și un ban destul de curat. Domnule, n-am copii la n-am copii la casă, domnule. Tu ai copii la casă? Domnule, nu-i nevoie, nu, că vă asigur eu. N-avem, domnule, la revedere. Bani, vă puteți cumpăra o vilă cu piscină. Iau, mă, deja am o vilă cu metre. Nu-mi place piscina. Luați un apartament. Eu vreau jacuzzi. Eu vreau jacuzzi. Prietenul dumneavoastră. Da, și că ne băgăm pe aici, pe la casa mafie curcubea, să vedem dacă e cineva. Mamă, noroc că am luat SUV-ul ăsta. Ăsta-i SUV, nu? Așa-i. Așa-i. Îi dă manevră pe aici. Mamă, unde ne-am băgat? Unde i-au pus bebe casă? Și-au trebuit... I-au trebuit lui casă pe munte, mă. Ca să fie ascuns, oricum afla toată lumea. Opr. Dar de Bianca ce mai știi? Da, Bianca, băi, de ce mi-am amintit? Domnule, lasă-mă, domnule, nu sunt interesat, domnule. Zici că-s pe plajă, bă, cu... Domnule, va fac cu afacerea acum. Pleacă, domnule, cu afacerea, dumneavoastră, că te ocupa. Păi simt că o să ai niște buzunarele în plus. Bă, a intrat în... Pe mine, caro, să mi-l băi de Audi, las că știu eu, că voi nu sunteți mafioți ăștia cu Audi. Eu-s mafiot mare, bă. Băi, hai să explic cum stă treaba cu Bianca, mamă, auzi că s-a combinat cu unul. Unul și mai urât ca mine, dacă cu cine, cu unul bogat, cred că el ia și lua la banii. Ia uite, bă. Mamă, și există altul mai urât ca tine? Ce ai zis, mă? Stă-te jos din mașină să-ți dau un pumn, că meriți. Bă, mei, caro, să vezi ce... Gata, mă, BMW caro. Cum, bă, BMW caro să-mi-l bei? Nu mai da, gata. Vezi că nu-s dator. Eu nu faci. Hai, mă, să vedem ce e aici, la casa mafiei. Domnule! Da? Colegul, ridică mâinile sus. Colegul, ridică mâinile sus. Stați să vă verific buzura. Dacă încercați ceva, stați calm, că am marmanciat. Mamă, bă, băieți, mă, ne-a luat. Băi, e capul meu. Bă, nu pune mâna acolo jos. Mami, mi-o luat și telefonul, mi-o luat și căscuța aia de 110.000 de euro. Ia uite-l, mă, băiatule, mă. Așa. Mi-o furat tot, mă. Spuneți-mi și mie, domnule. De ce n-ați acceptat? Spuneți-mi de ce n-ați acceptat. Domnule, n-am copchi la acasă. Nu am nevoie de Pampers, doar nu... Domnule. Doar, acum cât sunt mare, doar nu fac pe mine. M-ați înțeles greșit, domnule. Ia taci, mă. Domnule, adică... hai să vă explic. Eu sunt nou în oraș. Eu nu am nevoie de probleme. Ăsta? Eu sunt mai domnule, vechi. Nu știu cum să vă zic. Ne-a mai zis da, aveți nevoie de un glonț în cap. Bă, nu-i da. Te rog eu, prietenul meu, nu-i da, te rog eu. Bă. Nu-i da, mă bag eu în fața lui, nu-i da. Sta, mă, nebunul. Nu-i da. Cu domnul, serios, nu. Ăsta mai glumeț așa de fel. Îți glumesc, domnule? Nu. Nu, dumneavoastră, ăsta. Ăsta. Ce-i dau un pumn acum și aș pleca, dai fel rău. Eu sunt un oraș. Dacă m-am pușcat, oricum nu pierd nimic, mă înțelegeți? Îți pierzi viața cu metri. Îți pierzi viața, da, bă. Da, domnule, stați să vă explic. Nevasta m-a părut. Aveți nevastă, să zic. Eu am avut-o pe Bianca. Nu problemă. Băi, doamne, am avut-o pe Bianca și m-a lăsat. Nu mai aveți nici pe aia. Vorbesc cu cineva și nu mai aveți nici pe aia, dacă asta e pe aia. Copilul, domnule, nu mai este. De casă nu mai am. Mă înțelegeți? Păi de asta, domnule, zicem să vă vând afacerea. Aolo. V-am zis. Ce domnule. Ofertă de Paște. Păi a trecut, da, domne, Paștele. Văd că nu știți. A trecut Paștele. Astea cu tehnologia asta poate să fie microfoane în orice mașină. Asta păi domnule. Domnule, mă, să spuneți de droguri, mă. Da, domnule. Păi de ce nu ziceți direct droguri?
Doamne, ferice doamne, proștie, nu... Doamne, stai așa că mă duc aici să, să iau aer, că stai prea prost, mă... Băi, cum bă să nu zici... Cum bă să nu zici, stai așa că iau cură... Cum bă să zici direct de Pampers, doamne, feri, Pampers să nu seamănă cu drogurile, băi... Hai să vă zic ceva, ăsta e cel mai mare drogat. M-am băgat o... Stai, deci rămâneți aici, că mă duc să scot ceva din mașină, dacă faceți ceva... Aha, da, da... Da, nu ține arma până, ai încredere noi. Băi, să fugim, ce zice, hai să fugim. Se ducă ala la mașină și noi fugim. Stai așa. Da, stai așa. Fugi. Aolo. Mi-a luat pistolul. Ar trebui să mă duc la mașină. Ar trebui să mă duc la mașină ca să... Ca să iau asta. Cum ar fi dacă îi dau un pumn să leșine? Îi dau un pumn și leșină. Nu te apropia că trag. Vezi că l-am rănit pe colegul tău. Vezi că i-am spart genunchiul, cred. Au mâna și piciorul. Vrei să se întâmple asta și cu tine? Andrei, fă ce-ți spune. Vrei să se întâmple asta și cu tine? Vorbește, spune. M-auziți? Alo? Un Nurofen. Of. Fon. Aveți nevoie de un Nurofenofon, domnul. Știți? Fenofon. Nu mă merge Nurofenul, nu cred că a făcut efect Nurofenul. Domnul, mai stiți în viață? Aolo, gata, vă iertați. Gata, domnule, mai bine! Așa. Ți-am furat ăsta, băi fraiere. Hai să vedem cum o facem. Cum o facem? Eu te-am pus și plec. M-am pus și plec? Uh-huh. Andrei, fă ce-ți spune. Bă! Stai un pic. Nu o să termine toată chestia asta aici. Poate încă să fie în viață, prieten. Colegule, o să mă întorc după tine. Vino înapoi! Ah, da. Ah. Au. Rămâi cu mine sus. Șefule. Au. Te-am pus, gata. Au. Bă, băieți, cam acesta a fost episodul de azi. Sper că v-a plăcut, nu uitați să apăsați pe butonul de like, să dați un share, să vă abonați, că vreau să continui. Eu am fost Andrex și ne vedem într-un următor episod. Pa!